Anoros, trăiască băieții! Trească Barosanii, trească Barosani. Ce ziceți, bă? Ce dracu, bă, uite, v-am venit, alicuie mașinile astea aici. Ale băiatului. Aoleu, păi ia uite, mă, vere, ce are Ia aici, uite, bă, bă, aici, ia vezi, băi, băi, vărule. Marine, băi. La ușa aia. Aici, aici. Ce faceți? Păi nu vezi, bă, că e stricată la Gata, ți-a reparat tu și să-mi bagi și mie acolo ceva pe dreapta. Stai că să ți-o sudezi și pe aia la altă. Nu, nu, lasă-o! Băiețile! Ăsta a tras de ușă coaie, ăsta a tras de ușă să Hai că te sudezi un pic înăuntru. Stai! Stai liniștit acolo. Asta zi. Oameni răi, Sile, nu ne ajută și pe noi. Uite, am consumat electrozii pe ei degeaba. De unde că Bă, ce faci? Ia stai să-i sudezi aici. Nu mai suda, că n-am bani. Nu, gratis. 30.000 toți E bani. gratis pentru tine, e gratis. Mulțumesc. Sudăm aici și catalizatoarele. Bă, vreți să nu golească catalizatoarele, bă? Nu, nu. Gata, e lux. E lux acum. Ia. Sile, tu ei suda, mă, porțile alea forjate pe piept, lui băiatul ăsta? Stai, bă, așa, ho. Ia vezi. Nu Da, merge. așa puțin, Marine. Bătrânii. E pe gânduri, bă. Da, mă, să gândește ăsta, gândire. Ia zi, vărule. Da, dar mai venit pe oraș prietenul tău, găoază. Aia vine, mă, cum să nu vin? Da, e nu să-i dau. Sile, A plecat, s-a dus la muncă, bă. măi, Sile. Marine, Nă, hai să mă ajuți. Vino încoa. haide. Hai, dă-i acum. Mă, ce n-ai, bă? Așa, ca. Bă, ce? Taie, Bă, Sile. ce se întâmplă? Stai acolo, Sile. Adu o cheie de 13. Așa. Da, acum. Marine, a zis de 3 secunde. Aoleu, băga mea și pur. Marine de 13, nu de 11. A, de 13 a zis. Da. Scuze, scuze, șef. Aia e Marine, șeful. ai merită. Gata, bă. Gata, bă. Ce-ai făcut? Bravo. Nimic, mă, am reparat Nimic, acolo că frățiorul meu. curgea ulei. Băi, Sile, Pe... Sile, mai ai aparatul de sudură? Mă, ce dracu Vezi lipsește că catalizatorul? are băiatul ăsta cu aia, cimitirul ăla după piept are un colț rupt. Ia sudează-l un pic. Lasă. Lasă, nu trebuie. Dar de ce lipsește catalizatorul? Nu e, șefule, nu e, așa era, șefule, nu e, am lucrat în Bălabaia de ulei, nu e. Marine. Marine. Eu, E și finală, că e scumpă, bă. nu, că noi suntem axați pe alte metale, șefule. Alte, da. Aaaa. Asta zic. La platină, Așa, la Marine. platină. Marine. Alo, Sile. Unde ești? Da, așa, Sile, că aici nu e.
Bă, ăsta are țavă goală, bă, n-are ăsta ca Bă. Ia vezi, Sile. E bună asta, Sile, sau mai mare? Bă, vină un coa, repede, vină un coa. Ce face bă la mașina mea? Bă, catalizatorul, viața-i nagi, bă! Tai cine ia mă și... bă! Nu călca pe colegul nostru aici, vezi. Gata, Multă sună sănătate, poliție. băieți. Multă Sună la sănătate. poliție. Lasă, nu mai suna. Nu. Mașina tot merge. Viața mea, că am glumit. Nu e acolo, ia Gata, bagă-te să vezi, bagă-te că e catalizatorul, acolo, gata. Că șefule. sunteți ușa, că era aici. Era gol, șeful. Era gol. Ia, la ursul ăsta. O, la ursul ăsta n-are. La Mercedes. Ăsta. Ia, stai că eu fac la Mercedes. Te Da, ajut ok, acolo. Sile. Pune mâna. Fie catalizatorul. Sunt la poliție. Stai așa că e ușa aici, trebuie să o sudez. Așa. Hai, uite, Mercedes-ul ăsta mai trebuie. Hai la Lambo ăsta mai trebuie. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Multă sătănate, numai bil. Ia. Mai ce la frații noștri. Frații noștri poloponezi. N-are, ai țeavă gol. Ai, gata, mai a sudat cimitirul după viață. Gata, ajungi. Porțile aia forjate ca să mă... Care vrei mă un aspect de ăsta neon de ăsta pe negru așa? Neon negru, unde ai văzut mă tu bec de ăsta prinde negru? De ăsta bă, Ghiuzdan, de ăsta pe negru. Da, mă, știu. Ca și aici neon, lua mei pula în gură. Așa e, vere, luați aici pula în gură și eu și tu. Ia. El care Lambo ăla catalizator? Dă-l în pizda E acolo. luat. E luat-l. Păi și la Rolls-ul ăla l-ai luat? O, l-ai vândut de când ai ieșit din fabrică. Nici nu i-am zis să nu mai pun. Azi pe voi vă chinuiți să plătiți oameni să-l monteze și eu vă chinui să plătesc oameni să-l dea jos? Ia. Supra ăsta. Na, coteț. O avea mă catalizator supra aia. Ia că mă să mă uit. Haide peste el acolo când se întoarce să sparie de noi acum. Hai că țin eu de 6 ui. Țineți de 6 aici. Șase. Aoleu. Nu e mă șef, nu e ce crezi. Aia e tot. Hai, Sile, 6, Sile. 6, Sile, 6. 7. Ia vezi, turbo ăla e bun acolo. Turbo ăla, ia să ieși. Ia vezi kamikaze, ce mai e de luat după ea? Ce turbo are mă de Scania? Filtru bun. Filtru Y, are filtru Y? Da. Așa. Așa băieți, așa echipament, băieții Bă, mei. dați-o la dezmembrat. Să-i cere 10.000 când e să plece. gata, acum nu mai face 2 lei. Da. Păi nu, atât Gata. făcea, acum nu mai face un leu. Ia, stai, scoateți benzina, mă, că e scumpă în ziua de azi. Bravo, stai că dau, vă ajut eu, stai. Da, bine zici, bă. Da, stai așa că vă ajut. Dacă tot așa ne cumpărați și voi. Uite, și să scoatem benzina de tot. Șef, Aia zic, dacă tot tata. așa ne cumpărați. Cum? Așa stricată așa șefule, fără Stricată așa, catalizator, bă. fără filtre, fără benzină, fără asta. Nu, Barosa. Ia vezi că ai un Dacă îmi extintor dai, acolo, ia și pe ăla. dacă îmi dai 1.000.000, ți-o iau.
Hai dăm 500. Nu am. Stai așa să scot circuitele. Dă-mă 150 de ani să te scap eu de ea. Astăzi. Nu. Nu. Nu vrem. Da, cât vrei să... Băi, de unde ai luat cheile? Mașină. Nu, păi era deschis aici direct, am prins și Nu, era- nu ne trebuie șefule chei, Barosane, nu ne trebuie chei, că avem aparat. Aparat de sudură, flex. Uite, Barosan. Ce să face șefule cu chili? Ce face cu chili șefule noi? Stai așa că ți-o sudez la loc ușa. Vezi dracu că-i studești geamul, băi! Vezi că dă Aoleu! Max fiez acolo, nu. Marinei, Mamă. O țigară bubui. alt F4. Hai, ne-am dus. Stai să vă dau într-o parte așa. Vă salut băieții, să Salut, tănate băieți, multă, numai salut, bine! salut. Sătănate.